N-am niciodată în să încercați să mă ascultați pentru că nu pot să acoper o sală foarte bine și va trebui să vorbesc vreo oră jumătate, deci nu o să fie chiar ușor să mă poftim? O să mă mai opresc, o să mă las și pe dumneavoastră, că nu o să vorbesc doar eu. Asta este și ideea, o să încercăm să fie un atelier puțin altfel. Deci nu e un curs clasic în care eu să vin, să vă spun, să vă plictisesc pe tot felul de lucruri și gata. O să vă spun și eu lucruri, dar o să încerc să apuc și de la dumneavoastră. Să încercăm să interacționăm un pic, da? Sunt sigură că aveți experiențe interesante, aveți o experiență profesională de lungă durată în general și cred că putem să învățăm unele de la altele. Așa cum vă spuneam în partea generală de prezentare, eu o să încerc să vă introduc un pic în tematica asta a egalității de șanse între femei și bărbați. Despre ce vorbim de fapt când vorbim despre această egalitate? Păi nu suntem egali, că așa pare să fie lucrurile așezate, să avem aceleași drepturi, nu? Și totul să fie frumos. Dumneavoastră ce credeți? Mai simțim așa din când în când că suntem egali?